Salutare, dragilor! Astăzi vă luăm cu noi într-o mică aventură prin două locuri magice din sudul Franței. Mai întâi urcăm până în Gourdon, un sat cocoțat pe stânci, unde timpul pare să stea pe loc și fiecare colț are un strop de poveste. Apoi ajungem în Sisteron, poarta Alpilor, cu fortăreața ei impunătoare și priveliști care îți taie respirația. Haideți să descoperim împreună frumusețea acestor locuri. Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibi în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Bienvenue à Gourdon! Bună dimineața! Bună dimineața! Suntem în Gourdon, un alt sat foarte frumos de pe Coasta de Azur, pe care urmează să-l vizităm și să vi-l arătăm și vouă. Hai să vedem ce ne oferă acest oraș medieval plin de mister. Numită și mica perlă medievală, suspendată, Gourdon se află la 750 de metri altitudine și se mai spune de Eagle Nest of Provence. Foarte frumos, îmi place din nou că avem această arhitectură specifică, medievală, cu casele din piatră și obloanele colorate și, după cum se observă, foarte multe obiecte artizanale. Ce frumoase sunt făcute din sticlă! Foarte interesante sunt. Bonjour. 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 Anglais, s'il vous plaît. Oh, in English. Yes. You are very elegant. Thank you very much. Thank you. If you want to have a look inside, it's Yeah. possible. With pleasure, madam. Thank you. Tocmai am fost asaltați să intrăm într-un magazin plin de pietre naturale și cristale Swarovski și datorită ținutei mele, care mi s-a spus că sunt foarte elegante astăzi. Da. Sunt foarte multe obiecte foarte frumoase, lucrate manual de către locuitorii acestui sat. Uite ce... Oh! Pisicuțele! Foarte frumos se vede satul. De fapt, priveliștele sunt deosebite și wow, ce vilă impresionantă avem acolo, cu un vultur deasupra. Foarte frumos. Are o poziție într-adevăr definitorie pentru Pașa Village din Provence, cum s-ar zice. Și este foarte frumos. Este renumit și pentru festivalurile sale locale, Gourdon, și dacă nu știam, a fost o redută încă din secolul al VIII-lea, iar castelul a fost reconstruit în secolul XII și XVII și fortificat de maestri precum Le Notre, exact același care a făcut grădinile din Versailles. Foarte mult îmi plac aceste statui și, uite ce frumos, câte capete de dragon avem aici. Superbe, absolut superbe. Te poți plimba pe această stradă principală, unde poți să explorezi toate aceste case extraordinar de frumoase. Și
în același timp, cu siguranță poți să cumperi tot felul de cadouri cu gust sau suveniruri pe care le poți avea ca și amintire. Ah, ce mică e! Castelul e deschis de prin 1950 și e înscris ca un monument istoric, plus grădinile de care vă spuneam, care sunt concepute de Le Notre. Și, bineînțeles că în centrul satului ar trebui să găsim și biserica, care este dedicată Sfântului Vincent. Noi am făcut cu mașina cam 20 de minute din Graz până aici. Teoretic e relativ aproape. Cei drept nu am văzut, în schimb, o stație de autobuz. Dar mă gândesc că dacă închiriați o mașină, puteți să ajungeți până în Gourdon. Și iată, ne-a ajuns exact în același loc de unde am plecat. Ce frumos! Place du Canton. De aici poți să faci tot felul de trasee montane, bineînțeles, dacă îți dorești asta, sau am înțeles că poți zbura inclusiv cu parapanta. Sau pur și simplu pentru o mică evadare verde în natură în inima Parc de Prealp de Azur. Și bineînțeles, dacă vrei să guști din bucătăria locală, poți savura începând de la miere, brânză de capră, vinul care este cel mai bun din Provence și multe alte delicatesuri. Ce drăguțe sunt mesele astea! Miros a pește! Eu zic că dacă ajungeți în Gourdon, merită să faceți o oprire și să vizitați acest sătuc medieval cu panorame magnifice, cu meșteșuguri, cu farmec și aromă de autenticitate. Poți să-ți petreci aici o zi, dacă vrei să-ți iei un Airbnb, cu siguranță poți să faci și asta, sau pur și simplu o oprire în care să savurezi acest loc. Pentru că, într-adevăr, aceste locuri se trăiesc, nu doar se vizitează. De aici noi o să mergem către o altă destinație pe care abia așteptăm să vă arătăm.
Dragilor, am ajuns în Sisteron, cunoscut drept pe la Haute-Provence și poarta spre Provence. Este un sat destul de bine cunoscut și atât pentru poziția sa strategică, dar și pentru peisajele pe care le oferă. Este cochet așezat între două stânci abrupte deasupra râului Durance și reprezintă o poartă naturală între Provence și Alpi. Momentan ne îndreptăm către una din catedrale, către Notre-Dame, să o vizităm. Se numește Notre-Dame de Pommier, cea pe care o avem în față. Cel mai probabil vedem dacă intrarea este pe aici sau pe partea cealaltă, dar pare destul de impunătoare și din ce am înțeles este printre cele mai mari din zona de Provence. Și a fost construită în secolul 12-13. Foarte frumos. Nu avem o ușă de intrare aici. Sau există? Nu. Sau nu știu eu să o deschid. Din păcate, catedrala este închisă. Ne-am tot învârtit în jurul ei în speranța că mai există o altă intrare, dar aparent nu. Păcat. Ne-ar fi plăcut să o vizităm. Nici tu n-ai reușit să deschizi acea ușă, așa? Dar dacă ați ajuns cumva în Sisteron și ați reușit să vizitați catedrala, vă rugăm, lăsați-ne un comentariu și spuneți-ne cât de frumoasă este sau ce v-a impresionat. Am achiziționat biletele pentru Citadelă, am plătit 7,50 € de adult și de la Notre-Dame până aici am făcut aproximativ, cred că 10 minute. Bun. Intrăm prin partea de sud al Citadelei. Așa cum vă spuneam, locul este așezat foarte strategic. Încă din antichitate, tribul galic al voconților construise aici un oppidum, iar romanii au ridicat mai târziu un castru. Haideți să vedem muzeul. Ce bine și răcoare aici! Da, aici ne sunt prezentate mai multe secole, mai multe epoci, practic. Epoca lui Henric, a lui Jean Erard. În perioada lui Henric, al IV-lea, el spunea că această citadelă este cea mai puternică fortăreață din regatul său. În 1589, să știți că, într-adevăr, în epoca lui Henric, fortificațiile au fost consolidate,
Iar prin 1692, inginerul militar Vauban a realizat un plan grandios pentru fortificarea citadelei. Des portes s'ouvrent sur l'océan minéral. D'autres ouvrent se ferment comme ces portes charretières des pommes du XVIe siècle. Între 1842 și 1860 au fost realizate lucrări importante, și anume zidurile au fost ridicate, porți noi au fost deschise și s-au făcut cazemate și o cisternă, iar cel mai impresionant lucru, s-a săpat direct în stâncă o scară subterană cu 258 de trepte, conectând citadela cu orașul de jos. Rolul militar l-a pierdut prin anul 1894, dar a fost transformat în închisoare pentru prizonierii germani din primul război mondial, iar ulterior a fost clasificată monument istoric prin 1925. Iar în 1928 a fost cumpărată de municipalitate și ce credeți că a și găzduit primul teatru în aer liber. A fost practic un festival de teatru. Ce mari sunt zidurile! Chiar e impresionantă. Și ce interesantă este sistemul de închidere, da. Un singur om. De pont levé zigzag. Foarte interesant. Și dacă scanezi, uite, acolo ai practic un QR cod și îți arată cum funcționează sistemul, dacă vrei să vezi. Wow! Și acolo sus e biserica. Se văd vitraliile în stânga ta sus. De drept impresionantă, e foarte mare. Wow! Și asta este imaginea instagramabilă pe care toată lumea o vede, intrarea în Sisteron. Da, foarte frumos. Chiar este foarte frumos. Ce interesant să vede cimitirul. Și la o treaptă. N-am văzut-o.
Aici rămân la umbră. Nu mai miști aici. Wow! Aici cred că a fost închisoarea prințului Jean Casimir de Polon, la primul etaj. Da, pentru teatru, în aer liber când se face, se țin festivaluri și evenimente. Nu mă pot apropia foarte tare de margine pentru că mi este frică. Și totuși unde-i catedrala pe care, serios, în partea aia altă, noi vedeam vitraliile. Suntem în Notre-Dame de Château, care ulterior a fost transformată în cazemate. Și aici vedem câteva etape din istoria ei, cum a fost dărâmată, reconstruită. Este într-un stil gotic târziu. Vitralele sunt foarte frumoase și deși ne-am obișnuit ca vitralele să aibă tot felul de povești, de această dată sunt doar urme de raze de soare. Frumos. Ne pregătim să coborâm între trei citadele și pe măsură ce înaintăm, vrem să vă spunem, voi ați reușit să vizitați citadela și dacă da, lăsați-ne un comentariu sau spuneți-ne ce ați reușit să vizitați în Sisteron, pentru că noi știm de Notre-Dame, de citadele, orașul vechi și ne-ar plăcea să știm dacă am putea vizita și altceva într-un mod, ceva care să ne impresioneze cu adevărat. Eu zic că dacă sunteți în Sisteron, ați putea să vizitați și citadela, pentru că este destul de impresionantă și are o istorie în spate, mai ales dacă sunteți pasionați de istorie. Și de aici cred că o să mergem mai departe în următoarea noastră locație, așa este? Da. Bun. Ne vedem, dragilor. Sperăm că v-a plăcut. Avem un planor? Da. Uite, avem un planor. E un planor. Da, da. Și aici au loc, cred că, tot felul de evenimente. Prezentări, teatru. Și cam aici se întâmplă. Oh.
Păi e mare, adică dacă vrei să o explorezi, e foarte mare. Eu cu rochița asta mea, eu sunt de aici, din poveste. Bonjour. Bonjour.